fac pentru prima dată un podcast și sunt foarte fericit să te am pe tine ca invitat, dragă Vlad. L-am alături de mine pe Vlad Vâlciu, unul dintre cei mai talentați și cei mai chipeși actori din tânăra generație. Bine ai venit! Bine te-am găsit. Stai să o poziție de asta mai importantă. Mai important, așa? Da, să par mai... Bine te-am găsit și bine v-am găsit și pe voi aici la Buzău, la Biaf. Și pentru mine este foarte emoționant, așa, pentru că puțin știu că faptul că tu, Cristi, ai fost primul meu profesor de actorie. Și atunci, pentru mine e o întâlnire interesantă asta. Stai puțin să mă umflu puțin așa. Da. Poți să mai spui o dată, dacă nu mă deranjez. Primul meu profesor... Glumesc. Prima întrebare, clasică. De ce teatru? De ce actorie, nu teatru? Că actoria în România înseamnă și teatru, și film, și televiziune. De ce ai ales asta? De ce n-ai ales, nu știu, să te faci medic, să te faci gigolo? Habar n-am. De ce teatru? Pentru că mi-am dat seama la un moment dat, cred că prin clasa 11-a, că eu pot avea la teatru orice meserie, dar de fapt niciuna. Și chestia asta mi s-a părut interesantă. Adică îți place ideea de a fi de fiecare dată altcineva, să joci să trăiești cât mai multe vieți? Să trăiești cât mai multe vieți, să ai o căutare. N-am știut sigur dacă va funcționa. Era ideea unui copil de liceu până la urmă. Și am considerat că aș putea încerca să fac lucrul ăsta. Hai să spunem pentru cei care ne urmăresc, cei care se uită la acest podcast, care a fost parcursul tău artistic? Din punct de vedere al teatrului vorbim, da? Din toate punctele de vedere. Din toate punctele de vedere, artistic în general. Artistic în general. Când eram copil am început să iau cursuri de chitară și am început să cânt la chitară, apoi mi-am făcut o trupă împreună cu niște prieteni, trupă de rock. Am cântat timp de aproximativ 8 ani în diverse formule de trupe. Apoi, prin liceu am început să cochetez și cu fotografia, cu partea de imagine, am început să fac fotografie pe film, să învăț cum se face treaba asta, apoi pe digital. Și apoi undeva prin clasa 11-a, a 10-a, de fapt, am început să fac niște cursuri de actorie. Mi s-a părut interesant și a început să încolțească cumva ideea că aș putea încerca să dau la facultate de teatru. N-am știut dacă va funcționa, n-ai cum să știi asta. Și norocul face că am reușit cumva, mă rog. Și ai și impresionat cu cântatul tău la chitară pe cei din juriu, din câte știu eu. Că au fost Da, a fost o... Cu muzica. La proba de muzică, așa, am mers cu chitara și am cântat, nu mai știu, o piesă, ceva destul de simplu, un Beatles, că la câte emoții aveam, nu mai știam nici câte coarde are chitara. 6 acum. Da. Dacă ai avea ocazia să te întorci la muzică sau să faci și muzică, nu știu, să faci din nou o formație, de ce nu până la urmă? Sunt atâția actori care și cântă, care pictează, care fac o mulțime de lucruri. Actorii de obicei sunt polivalenți. Ai face asta? Cred că aș face chestia asta, dar mi s-a părut că de la un anumit punct încolo nu am mai avut suficient timp să mă ocup și de muzică, și de teatru, și de film, și de... Toate lucrurile astea îți ocupă destul de mult timp, mai ales în România, unde lucrurile funcționează greu, sau poate mai greu decât în alte părți. Deci partea artistică niciodată... sau mă rog, de foarte multe ori nu este suficient ajutată, subvenționată, fără să ne plângem, dar asta e realitate. Și atunci trebuie să găsești tot timpul mijloace personale de a reuși să faci lucrul ăsta. Și atunci nu am mai avut suficient timp să mă ocup de toate lucrurile astea, mă rog, dorindu-mi să iasă toate lucrurile cât mai bine. Dar ți-ai dori? Mi-aș dori, da, mi-ar plăcea. Trebuie să spunem că tu ești și profesor de actorie și că o mare parte din timpul tău îl dedici celor mici, pe care îi pregătești, da, joci cu ei. Am predau cursuri de actorie, mă rog, așa, și facem jocuri, facem spectacole de teatru pe care le prezentăm chiar pe scene profesioniste, așa, de teatru, mă rog, le prezentăm publicului care este format din părinți, prieteni și rude, nu ne dăm profesioniști, că nu suntem, dar așa, amatoricește, cred că
pentru ei e o experiență interesantă și se dezvoltă frumos. Își ocupă timpul cu lucruri frumoase, curate și, cred eu, sănătoase. E o raritate în zilele noastre. Așa este. Spune despre spectacolele în care joci. Unde te pot vedea oamenii? Acum joc în Secretul Familiei Poschet, la Teatrul Național București, în regia profesorului meu, Dan Tudor. Joc la Teatrul Dramaturgilor Români, o premieră recentă, se numește Siciliana, de Aurel Baranga, în regia lui Toma Enache. Un spectacol foarte interesant despre o vreme apusă sau poate nu. Și astea sunt spectacolele programate, de exemplu, pentru luna septembrie. În momentul de față, pentru momentul de față, da. Am înțeles. Și trebuie să spunem, o piesă pe care o lucrăm împreună, este vorba despre teatru de repertoriu, în o piesă scrisă de Eldad Căon, care sperăm, de fapt nu sperăm, ne obligăm să scoatem premiera în noiembrie, în prima jumătate a lui noiembrie. Da. Vorbește despre televiziune. Cum te-ai înțeles cu camera? Cum a fost experiența ta în televiziune, în serial, ca vedetă de serial? Vedetă, nu? Vedetă de unde? Am încercat de fiecare dată în orice proiect am fost, că a fost vorba de teatru, de film, de scurt sau lungmetraj, de televiziune, am încercat să mă fac util grupului, echipei din care fac parte și să-mi aduc aportul cât pot eu de bine. Televiziunea a început pentru mine, sau mă rog, proiectul așa important, primul proiect important. Cum să-l numim, să știi. Primul proiect important la care am lucrat, așa, o perioadă lungă de timp, o perioadă de 1 an și jumătate, a fost Fructul Oprit. Un proiect pe care l-am început chiar în anul 2 de facultate și a fost interesantă întâlnirea cu doamna Ruxandra Ion, care este regizorul și producătorul, mă rog, serialelor de acolo. Mare producător al serialelor de la Antena 1. Da, doamna Ruxandra. Am lucrat la Fructul Oprit atunci și apoi ne-am reîntâlnit chiar în anul pandemiei, în 2020, cu un alt proiect, cu serialul Adela, tot la Antena 1, un proiect care a durat aproximativ 3 ani și a fost un proiect foarte interesant pentru că televiziunea sau serialul de televiziune este foarte diferit, deși are multe puncte comune cu filmul artistic, să spunem așa. Da. Timpii sunt alții, timpul de lucru este altul, ritmul este unul mult mai alert, adaptabilitatea trebuie să fie prezentă, bugetul la orice pas și perioada filmărilor, care presupune, adică să filmezi, nu știu, 3 ani de zile e diferit. La un film artistic filmezi o lună, 15 zile, 20 zile, 20 zile, 2 zile, o zi. 2 luni, dar te oprești, după care se termină, pe când acolo trebuie 3 ani de zile să fii implicat, să fii cu tot programul și cu tot ce presupune chestia asta, să fii implicat. Și asta e din start o provocare. Am înțeles, da, așa este, da. Deci a fost foarte interesant și sunt foarte bucuros și recunoscător pentru experiențele astea. Și ai mai jucat Fructul Oprit și ai mai jucat și în... Adela, așa. Adela. Reclamele. Cum a fost lucrul la reclame? Reclame fac de undeva dinainte să fiu cumva la facultatea de teatru. În reclame trebuie să spunem că pot juca, să zic așa, și actori și oameni care nu sunt actori profesioniști și chestia asta cumva m-a ajutat și a fost interesant și merg cu drag mereu să fac reclame și acolo ai o zi sau maxim 2 de filmare și întâlnești fel de situații pe care în altă parte nu le-am întâlnit. De exemplu, am filmat o reclamă în care m-au legat de un stâlp pe Calea Victoriei și am stat înclinat la 85 de grade și trebuia să merg pe trotuar fiind legat cu o chingă de, mă rog, chestia asta. Sau am filmat în zăpadă prin Poiana Brașov iarna, fără tricou și așa mai departe. Tot felul de situații. Odată m-au băgat ca într-un coșciug, așa, filmam pentru un suc
și m-au băgat au făcut o cutie exact pe dimensiunea mea și mă scoteau, Ai sticla și... Nu, m-au băgat ca într-un, zici că era coșciug. Okay. Și m-au băgat în chestia aia așa, m-au băgat camera stătea undeva sus așa și ea mă deschideau cu sertarul ăla și eu apăream de sus și aia se uitau la mine și, mă rog, trebuia să zic un text. Și le-am zis lor, bă, să nu mă uitați aici, că nu puteam, mă închideau de tot. Avea o senzație ușoară de claustrofobie. Asta vreau să întreb, nu ești claustrofob, nu ai simțit. N-a fost confortabil. Nu sunt claustrofob, dar era făcută exact pe dimensiunea mea, deci n-aveam niciun pic de spațiu de mișcare. Și la reclame întâlnești tot felul de situații din astea, năstrușnice, să zic așa. I-am pățit la o reclamă, de altfel, datorită acelei reclame, asta la picior. Ce ai făcut? Am făcut o reclamă acum vreo 2 ani pentru niște indieni, pentru băutură de asta de lor. Și m-au pus să alerg 12 ore aproape în costum militar, cu pușcă în mână, cu niște bocanci de-a dreptul îngrozitor și să alerg, că eram un general care conducea, un general cu pușca în mână, asta a fost viziunea lor, care conducea un corp de armată, se băteau cu alții, mă rog, reclama a ieșit ok. Și alerga cât pentru un an. Da, cât pentru o viață. A doua zi m-am trezit cu piciorul așa, început de ruptură de menisc, capă la... Există, deci în meseria da, presupune multe riscuri, da. Bun, am vorbit despre începuturile tale artistice, cochetarea cu muzica, cu fotografia, dar de fotografie faci și acum, dacă nu mă știu. Fotografie fac și acum, fotografie și pe film și filmez chestii, mă rog. Ce-ți place să fotografiezi? De exemplu, există fotografi pentru concert, există fotografi, bine, care fotografiază și altele. Da, sunt nișați pe o anumită... Sunt sportivi, sunt cei care fotografiază natura, sunt eu care fotografiez tot ce prind pe stradă cu telefonul mobil. Mă rog, tu ce-ți place să fotografiezi? De exemplu, fotografiez pe film, îmi place să fotografiez oameni. Pe film? Pe film. Deci pe film, îți place pe film? Da. Nu, lucrez și digital și pe film. Am înțeles. Dar pe film îmi urmez tot procesul singur. Developez singur, măresc pe hârtie singur, scanez singur, am toate sculele necesare pentru a face treaba asta. Am învățat la laboratorul foto de la UNEATC, de la Nea George, am învățat fotografie pe film. Și am petrecut niște ani, camera obscură, și am petrecut multe nopți în UNEATC încuiați între revelatoare și fixatoare. Dar de ce fotografia pe film? Ce ți se pare la fotografia de film? Fotografia pe film mi se pare că este baza pe care orice om care face imagine ar trebui să o cunoască. Acolo este vorba de chimie, despre tehnică elementară de la care pornește digitalul, ca adică să zic acolo așa. se vede îndemânarea unui fotograf în primul rând. Nu neapărat, ci faptul că este un ABC pe care fiecare cred că ar trebui să-l cunoască. E ca la noi, la actori. Tu nu poți să joci Shakespeare dacă n-ai făcut o dramatizare la început. Adică nu poți să sari etapele, să le arzi, pentru că vei ajunge într-un punct în care lipsa sau, mă rog, lacunele de cunoștințe te vor putea limita. Și mi se pare un parcurs sănătos și natural. Deci fotografiez portrete, fotografiez oameni, peisaje, fac un fel de documentare din aceasta daily cumva la mine pe Instagram, pentru că lucrez și fac și partea de online, cumva a devenit o chestie conexă așa activității mele, apărând cumva la televizor și având parte de această expunere. Încep să lucrez și online și să faci tot felul de campanii și așa mai departe. Filmez diverse lucruri, am băgat destul de mulți bani în tot felul de scule, de drone, filmez. Da, filmez cu dronă, filmez cu tot felul de roninuri și mi-am cumpărat multe scule, lumini, lavariere. Lumini? Nu, roninul, ce înseamnă? Este
gimbalul acela pe care pui camera și poți să alergi cu el și să aibă o mișcare fluidă camera și să poți să faci tot felul de jumbuș lucruri, mă rog, așa. Da. Și mi-am cumpărat tot felul de scule, fiind pasionat de treaba asta. Bun, hai să vorbim și despre ceva foarte, foarte important, poate cel mai important lucru. Cum te descurci cu fanele? Cu fanele? Da. Mă descurc bine, nu știu, Poți să ieși din casă liniștit așa, să te duci? Da, nu, că nu suntem acolo. Nu, niciodată nu m-am considerat și tot încerc să spun oamenilor că sunt un om normal. Adică nu m-am considerat niciodată, nu mă consider vreo vedetă, sunt un om normal. Da, știu. Adică sunt oameni în România sau în teatru sau în film care sunt mult mai cunoscuți, mult mai, mai buni profesioniști decât mine. Adică eu sunt cumva la început și mi se pare că sunt așa la porțile teatrului încă. Chiar dacă am făcut suficient de multe... Ai intrat de mult. Nu știu ce să zic. Încerc să mă uit la cei care au mai multă experiență și să învăț de la fiecare și să mă bucure fiecare întâlnire cumva. Mi se pare că sunt așa, chiar dacă am făcut, repet, am lucrat în multe teatre și cu mulți actori și am făcut suficient de multe spectacole în viața mea, așa, mi se pare că încă sunt la început cumva și nu vreau să mă cred cumva, domne, ce am făcut eu. Cred că meseria asta tot timpul suntem la început. Da, e adevărat, numai că unii sunt mai la început decât alții, știi? Unii sunt mai egali decât alții. Mai egali decât alții. Și atunci nu m-am considerat niciodată, tot timpul, deși văd la oameni chestia asta, vin și pot să fac o poză, sigur, zic, vino să vorbim, să povestim, Sunt un om normal, nu sunt nicio vedetă, nu, Doamne ferește, faptul că ai parte de expunerea asta așa și este frumos, mă bucură să mă întâlnesc cu oameni și oamenii să vină să te recunoască de la teatru, dintr-un film, dintr-o reclamă sau, eu știu, pur și simplu, așa, mă bucură treaba asta, dar nu sunt o vedetă. Aici la Biaf ești în calitate de jurat la festivalul de teatru, la concursul de teatru comic 7B. Cum ți se pare atmosfera? Este unul din festivalurile de teatru care... Scuze, ești pentru a doua oară. Pentru a doua oară. Da. Este al doilea an consecutiv. Așa, și mulțumesc pentru treaba asta și sunt recunoscător. Pentru că mi se pare foarte frumos faptul că într-un oraș care nu e Bucureștiul, deci orice alt oraș al țării, se petrece o lună de festival. Nu? O lună este, da? Deci Biaf are o lună și reunește toate sau o bună parte din arte, adică muzică, film, expoziții, teatru, concerte. Și faptul că toate sunt cumva împărțite în oraș așa, și implică mulți oameni, mi se pare foarte frumos și asta spuneam și aseară într-o discuție, că îmi place faptul că aveți o selecție, o paletă largă de selecție, deci spectacole diverse și diferite, bune, foarte bune, și o chestie pe care eu n-am întâlnit-o, sau să-mi fie iertat dacă n-am observat la un alt festival, faptul că implicați tineri voluntari, foarte mulți tineri voluntari. Da, 400 de voluntari și asta e o chestie foarte frumoasă, faptul că le dați ocazia să se implice, să lucreze faptic, practic, la un proiect. Și pentru chestia asta eu n-am întâlnit în nicio altă parte, am mai văzut voluntari, dar nu o echipă atât de implicată și de bună cum sunt copiii de aici. Pentru mine asta contează foarte mult, de exemplu. Că nu mă interesează să am 50.000, 20.000 de oameni în public. Cât mă interesează foarte mult că am 400 de tineri, de adolescenți și de copii pe care îi formezi într-un fel. Nu-i formez, că se formează, sigur, se formează la școală. Îi ajut. Îi ajut pentru chestia asta. Îi ajut să întâlnească cu cultura, să vadă și alt gen de muzică, să vadă ce înseamnă expoziție, să vadă cum se creează o piesă de teatru. Avem workshop-uri de actorie, avem workshop-uri de diverse... Și chestia asta mi se pare... Da, de bandă și superbă. Da, e foarte... Asta mi se pare cel mai important lucru în Buzău International Arts Festival. Și implicați cumva tot așa, adică și la teatru aici, de fiecare dată am avut și spectacole ale teatrului care sunt de aici din Buzău și mereu m-am simțit
cred că puteți să-mi faceți buletin de Buzău. Da, și la teatru se întâmplă lucruri foarte faine. Tu și joci, ai și jucat aici. Și joc, în Omul cu Mărțoaga. În Omul cu Mărțoaga, da, la George Ciprian. Mă simt foarte bine la voi aici, la teatru și în oraș. Adică v-am zis, mi se pare că e al doilea meu oraș, așa și foarte aproape de București, de altfel. Ești aproape și la mine chiar buletin. Este, câteodată chiar primul. Eu născut în București, dar având buletin de Buzău, trebuie să-mi fac și eu buletin de Buzău. Te iau în spațiu la mine. Nici o problemă. Așa, eu sunt jumătate în momentul. Da. E foarte frumos aici la voi. Dacă ar fi să alegi un spectacol, un rol, care ar fi rolul pe care ți-l dorești tu să-l joci? Nu știu, să joci într-o piesă de teatru, un anumit rol. Uite, de exemplu, eu mi-am dorit foarte tare să joc în viața mea două roluri. Unul este Petruchio, pe care n-am apucat să-l joc, am jucat doar în facultate. Okay. Și al doilea este Chirița, pe care am avut ocazia și am ocazia să-l joc în continuare la Teatru George Ciprian. Și ești foarte bun, am văzut pe ăsta l-am văzut. Dacă ar fi să alegi un rol, sau două, nu știu, câte vrei tu, ce ți-ai dori să joci? Nu știu, ce personaj ai dori să faci, să întrupezi? Malvoliu. Și știi că noi ne-am pregătit. Da, Malvoliu. Atunci am pregătit monologul lui Malvoliu și mi-a plăcut. Mi se pare că personajele negative, în general, nu știu dacă e doar impresia mea, sunt mai ofertante cumva. Da, sunt mult mai ofertante. Într-un fel. Mie mi se pare că personajele negative au mult mai multă carne. Da. Ai unde să te duci, așa, să joci băiatul bun. Și am avut norocul de a juca tot timpul contra amploa. Sau aproape tot timpul am avut ocazia de a juca ceva, de a juca contra amploa. Contra amploa înseamnă ceva care nu e pe tine. Adică cum ar veni să joci Să joc eu ceva... Da, să joci un bătrân de 70 de ani sau să joci pe unul cocoșat. Da, sau să joci pe Malvoliu. Sau să joci pe Malvoliu. Malvoliu este contra amploa. Că așa, dacă te uita, îi zice... Adică n-am jucat niciodată. Uite, Romeo n-am jucat. N-ai jucat Romeo? Eu joc Romeo. Eu joc Romeo. Da, n-am jucat William Shakespeare, varianta prea scurtată, joc operele complete al lui William Shakespeare, varianta prea scurtată, joc și Romeo. Da. Vezi, eu n-am jucat Romeo, am jucat alte personaje din Shakespeare. Shakespeare mi-ar plăcea să fac mult și mi-ar plăcea... De ce Shakespeare? De ce nu Molière sau... Nu știu, Cehov. Bine, dacă e să iau așa, aș juca orice, adică sunt autori mari. Dar de ce, în primul rând, Shakespeare? Mi se pare că are o aură încă învăluită în mister, dar piesele lui mi se pare că au o scriere atât de completă, de versatilă, are atâtea fețe pe care poți să marșezi, adică să te duci în multe zone cumva. Bine, poți face... Uite, mi-ar mai plăcea Goldoni. Goldoni, da. Adică Sluga la doi stăpâni. Da. Știi? Da. Mi-ar plăcea... Nu știu, cred că mi-ar plăcea mai mult, ca să dau așa și un răspuns, să nu fie ceva așa foarte general, dintre autorii clasici. Fie ei români sau universale, așa, mă rog, internaționali. Nu pot să zic că am jucat foarte mult autori contemporani sau piese contemporane. Majoritatea pieselor pe care le-am jucat de-a lungul timpului au fost dintre autorii, eu știu, clasici sau așa mai cunoscuți. Da. Cum ți se pare? Ce ne poți spune despre teatru independent? Ești pentru sau ești contra teatrului independent? Nu, să spunem în primul rând ce înseamnă teatru independent. Teatrul independent sunt acele spectacole unde sunt actori profesioniști, joacă, dar nu joacă sub egida unui teatru. Da. Joacă pe unde apucă, de exemplu. Da, sau într-un loc fix stabilit. Asta nu înseamnă că nu sunt actori buni, dar sunt și actori care sunt angajați în teatru, care joacă în teatru independent. Fenomenul ăsta a luat amploare al teatrului independent, a luat amploare, nu știu, să zicem de vreo 8 ani, cam așa. Doar atât? Cred că, nu știu, mă gândesc la Green Hours. Green Hours a fost primul. Atunci erau doar începuturile. Nu luase amploare. Era doar început. Dar cred că startul cumva acolo, cred că a fost, nu?
Da, poate greșesc. Acolo a fost, la Greenhouse. Acolo a exact fost. Acolo a fost, da. Și de acolo a început cumva, poate greșesc. Sunt pentru și mi se pare că ar trebui să existe cât mai multe demersuri de genul acesta. O altă chestie pe care trebuie să o spunem și să fim corecți este că este foarte greu să faci lucrul ăsta. Adică, da, pentru că o faci cu bani din buzunarul tău, fără, n-ai, da. Adică susținerile, sigur, există sponsori la diverse, destul de greu. La diverse producții sau, eu știu, colaborări, dar este greu și vă încurajăm să mergeți să vedeți spectacole independente sau teatre independente. Festivalul nostru este de teatru independent. Festivalul de teatru independent, pentru că mi se pare că independentul te obligă la niște lucruri. Anume? Te obligă să termini într-un timp bine stabilit spectacolul. Nu te poți întinde pentru că bugetul nu permite. Trebuie să fii performant. Că te bați cu alții. Că te bați cu alții și tu nu ești subvenționat. Care au un public deja format, da. Te bați cu niște instituții mari. De fapt nu te bați. Că nu, să ții și tu, să-i țești capul acolo. Să fii și tu pe acolo. Să fii așa. Trebuie să fii consecvent și să fii foarte practic. Adică nu-ți poți permite să faci niște decoruri de multe ori, sau așa am observat. Trebuie să fii foarte practic. Adică nu poți să vii să faci tot felul de decoruri sau, eu știu, proiecții care sunt foarte scumpe, pentru că nu-ți permiți treaba asta. Și mi se pare că această componentă e definitorie cumva și atunci actorii devin cumva interesați. Toată lumea e interesată să iasă proiectul, toată lumea trage în aceeași direcție. Eu personal recunosc, n-am făcut foarte mult teatru independent. Cred că pot număra pe degete așa spectacole independente în care am fost. În general, cumva șansele, viața m-a dus să lucrez în teatre de stat. Ai fost mai liniștit. Din punctul ăsta de vedere. Neapărat, pentru că n-am fost angajat într-un teatru. Nu, dar sub egida unui teatru... Dar sub egida unui teatru de stat așa... sunt condițiile. Da, e adevărat. Și atunci nu sunt cel mai în măsură, poate, să vorbesc despre teatru independent, dar el cred că a apărut și se dezvoltă și cred că e într-o ascensiune și va fi, cred că... Au apărut o mulțime de teatre care văd că... Pentru că în teatrele de stat, nu știu, nu știu câte șanse au foarte mulți. Și asta nu e o chestie... Locurile sunt limitate. Locurile sunt limitate, știi? Absolut. Și atunci ies câți actori ies pe an. Foarte mulți. Din diverse orașe. La începutul anilor 90 și în anii 80 erau clasele de actorie, erau undeva la 4-5 actori. 6 actori. Acum sunt 60, 70, numai la ATF sau... Da, cred că acolo sunt foarte mulți. Sunt foarte mulți. Atunci unde să... Noi nu avem o industrie a filmului și a divertismentului și a entertainmentului. Și atunci fiecare joacă pe unde poate, pe unde apucă. Când prinde un proiect, zici că l-a prins pe Dumnezeu de un picior. Așa este. Și ăsta e adevărul. Adică trebuie să-l spunem, că toată lumea... Te gândești să regizezi o piesă vreodată? Să regizez? Da. Nu știu cât de potrivit aș fi să fac treaba asta prin prisma faptului că eu n-am făcut regie, n-am terminat regie. Nu, dacă sunt foarte mulți actori care știu, dar regizează. Uite, e o chestie pe care eu o cred și poate ei sunt un pic vetust. Eu cred că ar trebui ca fiecare să-și facă meseria. Fără să se simtă cineva, a zis ăla că dacă sunt actor nu pot să regizez sau dacă sunt regizor nu pot să joc. Nu. Adică eu vorbesc despre mine și când vorbesc despre mine m-am izolat. Deci eu vorbesc despre mine și atât. Nu știu dacă aș fi suficient de competent. Mi-e teamă că n-aș fi suficient de competent în a reuși să fac treaba asta bine sau cât mai bine posibil. Eu cred că tu ai foarte mult bun simț, că sunt alții care n-au teamă. Da. Și, mă rog. Am exersat tipul ăsta de cum să spun, de mers, de regie și de a mă pune cumva deasupra unui proiect așa și a-l coordona. În acești 7 ani de când eu fac cursuri de teatru copii, adică sunt... Deja sunt 7 ani? Sunt vreo 7, da.
Da, Adică adunat, fără să sune ce trece timp. foarte flamboyant așa, cred că au fost vreo 400-500 de oameni cu care am lucrat și pe care am pregătit. Și atunci, acolo cumva fac treaba asta. Eu n-am fi în stare, am fost profesor la liceu de artă, iată că te întreb. Îmi place foarte mult. Nu aș fi în stare să lucrez cu copiii. Mie mi se pare că trebuie să ai o răbdare de fier și niște nervi de fier pentru copii. Eu abia m-am descurcat cu adolescenții. Da. M-am descurcat. Da, îmi place. Am o lejeritate. Am constatat că am o lejeritate în a le transmite informații, nu numai despre teatru, și despre viață cumva. Și sunt foarte bucuros când îi văd că vin la mine peste timp și încă vin din diversi ani, așa, adolescenți care îmi spun: Vlad, uite, ne-ai ajutat cu treaba asta, sau perioada aia a fost foarte frumoasă pe care am petrecut-o împreună și am făcut teatru și ne-am apropiat de chestia asta. Pe de altă parte, sunt și foarte sincer cu ei și de multe ori că mă întreabă să mergem la teatru și eu le spun: băi, eu aici ce fac, și sunt destul de drastic în ce fac cu ei acolo, pentru că încerc să le prezint cât mai aproape de adevăr. Ce înseamnă treaba asta, ce înseamnă meseria noastră, așa, și unii continuă pe drumul ăsta, dar aș prefera să o facă în cunoștință de cauză. Eu nu pregătesc oameni pentru facultate sau așa mai departe, nu cred că sunt potrivit eu pentru treaba asta, dar acolo regizez, ca să zic așa, și produc spectacole și fac scenografia spectacolelor și am devenit și, adică toată primăvara am traforat tot felul de, am făcut panouri de... Da, pentru că cei care sunt profesori de artă actorului, sunt și regizori, sunt și scenografi. Am făcut de toate, am făcut tehnică, am tăiat muzică, am făcut proiecții, le-am montat în After Effects și așa mai departe, adică am făcut de toate cumva și acolo îmi exersez chestia asta, dar să vin în fața unor colegi actori să le zic că, băi, uite, de azi ascultați de mine, nu știu dacă aș avea, mă rog, poate autoritatea în fața lor. Mă, dar cine ești tu să ne spui nouă treaba asta? Adică să vii să ne regizezi tu pe noi, ce tu ai făcut școala de regizor sau... Cu toate că îmi place chestia asta. Sunt adică actori care cred că și multora le și iese. Categoric, normal, sunt foarte buni. De ce ce nevoie sunt? Da, dar mi-ar plăcea. Poate în viitor o să fac și, nu știu, facultatea de regie. Un master sau să un faci. Master sau, cred că mi-ar plăcea. În încheiere, un moment de maximă sinceritate. Ca și până acum. Dacă și până acum e maximă. Maxim. Acum e maximă. Care este țelul tău suprem în ce-ți dorești tu, unde vrei să ajungi în actorie? Orice. Unde vrei să ajungi? Care e nivelul la care vrei să ajungi? Nu te aștepți la ce o să zic. Te rog. Eu îmi doresc Oscarul. Nu o să-l iau niciodată, dar Am înțeles. N-am înțeles. Și aici o să spun că eu fac această meserie dintr-un cumul de întâmplări care înseamnă noroc, foarte multă muncă, fără să sune lipsit de modestie, joc bucurându-mă de fiecare zi în care mi se permite să fac treaba asta. Cât timp, și le spun tuturor, măi, eu cât timp sunt pe la teatru, pe lângă teatru, cumva fac ceva, înseamnă că toată inima mea e la teatru. Dacă vreo secundă nu mă voi mai dedica total, plec singur. Nu trebuie să mă dea nimeni afară. Plec, zic, de azi gata, faceți voi, eu nu mai fac teatru. Mă apuc de afaceri. Fac om serios. Fac om serios, termin cu teatru, mă apuc de afaceri. De altceva. N-am un cel. Îmi doresc să spun povești mereu frumos, curat și să emoționeze. Eu cred că teatru, ăsta e scopul teatrului. Să emoționeze oamenii, să schimbe ceva în omul ăla. Dar pentru mine teatrul asta înseamnă sentiment, înseamnă emoție. De orice fel, că e emoție pozitivă, negativă, tristă, dar
emoție, nu altceva. Sau, mă rog. Și atunci vreau să fac teatru care să emoționeze, să însemne ceva pentru oameni, să plece oamenii cu un gând de la teatru și să vină la final să spună mulțumesc, artistule, că m-ai bucurat în seara asta, că m-ai întristat în seara asta, că mi-ai arătat lucrul ăsta. Dar n-am înțeles, nu pot să zic că eu îmi doresc să... O să ai, îți garantez. Da, îmi doresc să continue lucrurile frumoase și întâlnirile. Asta e un înțeleg. Asta e un început. Nu mi-am dat ceva așa, să am proiecte și să fiu de ajutor și să mă bucur împreună cu toți oamenii din... Da. Mulțumesc mult, Vlad. Mulțumesc mult, Vlad Vâlciu. Eu mulțumesc. Îți mulțumesc că ești alături de noi la Buzău International Art Festival ca și mereu să fiu... Și de ce nu, uite, mă gândeam acum chiar poate anul viitor te așteptăm să vii la BIAF cu expoziție foto. Ok. Hai să facem lucrul ăsta. Deci la anul vin și vedem cum putem să facem o expoziție foto. Chiar mi-ai dat... lângă altele. Sigur că o să vin să văd și teatru. Să vin la teatru. Eu vă mulțumesc pentru faptul că m-ați invitat și pentru că vă ocupați într-un mod atât de frumos de teatru și de toate artele. Și e un loc frumos aici la Buzău și v-am zis, mă simt ca acasă aici la voi. Noi vă așteptăm la teatru, veniți la teatru de fiecare dată cu inima deschisă și în încheiere, așa, cred că aș zice că spectatorul de teatru trăiește între spectacolul din seara asta și cel pe care îl va vedea data viitoare, nu? Sau se poate spune că actorul de teatru trăiește între spectacolul din seara asta și drumul până la casierie ca să-și ia banii după aceea. Ok, bun de tot. Vă așteptăm la teatru.